Hi, my name is Philip. I work at Google for the developer relations in Central and Eastern Europe. My background is in cognitive science and human-computer interaction. I came up here at DevFest Romania to give a presentation, or actually a workshop, about how to solve common problems using mobile application. De ce Cluj? Și răspunsul este destul de simplu. Acum 2 săptămâni la Android.com în Londra eram 25 de români, dintre care 23 eram din Cluj. Mi s-a părut o idee interesantă pentru a vorbi despre Node.js. Asta a fost tematica prezentării mele de astăzi. Eu personal cred că într-un orizont destul de timp, cred că în maxim 3 ani, toate televizoarele smart vor avea la bază Android TV și tocmai de asta cred că e foarte important să începem să lucrăm cât mai repede pe această temă. Am ținut foarte mult să facem prezentarea despre o aplicație full stack JavaScript cu prietenul și colegul meu, Robert Onodi. Era o prezentare foarte tehnică în care v-am introdus în lumea Node.js-ului și a microserviciilor. Mulți fabricanți de autoturisme și-au anunțat faptul că pe platformele lor va fi disponibil Google Auto și astfel vom putea integra aplicații Android, vom putea extinde pe aceste platforme. Salut! Eu sunt Aurelian Cotuna și astăzi am avut o prezentare despre Gradle și am vorbit despre Gradle Build Tool dintr-o altă perspectivă, ce se întâmplă când developerii apasă butonul de Run și Build, care sunt etapele prin care programul nostru trece și ajunge de la cod la aplicația finală, care este distribuită apoi în raiul Google Play. Am ținut o prezentare despre containere în cloud. În principal am vorbit despre containere de tip Docker, un sistem de management care se numește Kubernetes și o soluție a la carte oferită de Google care se numește Google Container Engine. UX is the why, dev is the how, and actually I want to convince the developers here and the product managers that they must give real focus and real attention to the user experience of their products, and not only to concentrate on developing features to those products. And I've got an advice for our fellow developers. I would like to tell them that they have to focus into testing their application before going into coding and stuff, because it's really important to test your ID, test your design, business model and stuff before start coding. Platforma Android a crescut foarte mult în ultimii ani. Deja aplicațiile devin mai complexe și e nevoie de a planifica mai din timp structura aplicației, de a-i da o anumită arhitectură, astfel încât să poți să o întreții de-a lungul timpului, pentru că apar noi versiuni de Android, adaugi noi feature-uri. DevFest a fost un eveniment foarte reușit. Am avut peste 200 de oameni care au participat la acest eveniment. Am avut 3 track-uri, unul de Android, unul de cloud și unul de web. I really like DevFest so far. There's a lot of people first, but also lots of very interesting questions, lots of very interesting projects.